Haide încoace, bătrâna mea prietenă, de creștetul tău să cază sănătatul voievodului. Destul a lucrat. Să lucrăm și noi. Seamănă cu Maria ta, ca două picături de apă. Stăpânul meu, nu pleca până la război. Toamna a sosit, vremea o să se strige. Plui tu te, care bătrân rămâi, sfântul meu stăpân. Te rogi ca un copil. Dar nu vezi, Maria ta, că sunt bătrân. Nu. Că sunt bolnav. Nu, adică da. Dar te văzui mai bine. Ah, Munteanco, nu-mi strica socotelile. Nu, Mario, nu se poate. Ștefan, n-a murit încă. Îngrijește de Moldova, îngrijind de sănătatea ta. Ploi, viscole, așteaptă să înceapă primăvara. Mario, Mario, ce bolnav, ce picior. Uite-te la mine, așa privește un om bolnav și nu merg bine. Mario, lasă. Păria ta, pârcă rabii! Să trăiești, Maria ta! Bine ați venit, boier dumneavoastră! Maria sa, Bodă Bogdan, ești mai răsărit ca mine! Cine să te ajungă pe Maria ta? Tu, și-ai să mă întregi! Tu-s fios ca o fecioară, nu ești fios atunci când dai drumul calului și sabia vâjie și luminează ca fulgerul. Da, da, ai aprins focurile. De trei nopți ar. Da? Bogdan, ne repezi! Se văd, vin din Scheia, din Lisaura, din Ciritei, de pretutinde! Oh, săracii, vin pregătiți să se războiască! Săracii mei și ai voștri, săraci și voi și eu! Ce bogată e Moldova! Să mergem de acum la război! Oh, fetele mele iubite! Mai lăsați de o lună Ștefanul vă semne viață. Până acum o lună primeam vești peste vești. Bine, sănătos, într-o vești cu bucuria. Druitor ca întotdeauna. Dar de 30 de zile nimic. Uitați-l pe Bogdan, odorul meu. Pe urmele lui tată s-o calcă. Tătatul și-a pierdut un os. Eu am doi. La ce-mi slujește? De-aș putea să-i dau un impuls lui Bogdan. Și-n piciorul Ștefan. Aș întineri. Oana, ce robodești? Spor, Maria, doamne. Ce-i stărit? Pentru palatul nostru, să fie gata până va veni. N-ai isprăvit? Isprăvit, le-am luat a doua oară. Ah, mă gândi la ce fac la piciorul tău. Auziți? Se
Sărutăm dreapta, bine. Cum e? Biruitor. Și cu gama vechi ceva mai înrăită de-al trecut. Dar iată, doamnă, să plece fetele. Maria, da. Ia, cea din tâi rândunică vestește primăvara. Ai căldură, nu dușești. Ce te doare păcatele mele? Nimic pe domnul Moldovei și toate pe Ștefan Mușatin, nepotul lui Alexandru cel Bun. Să ne odihnim! Mă voi odihni, dar nu acum. Te rog să mergem. În curând scaunul Moldovei e văduv. Piciorul Ștefan și închieturile lui sunt prinse. Bietul domn mare a fost, că de mărimea lui nu mai sufla niciun boier. Ei, ce ziceți? Ce să zicem, Bogdan? De vitez n-are cum ai fi. Dar vite după dați, n-ar avea dreptul nepotul Ștefăniță, fiul răposatul Alexandru. Pe cerul ce mărea lui Ștefan. Și apoi, domn Schirod, cine a mai văzut? Chior, că n-are un loc deloc. I-l a scos cu sulița un călăresc pe Oton la Cosmin. O, să fi văzut ochiul scurs pe obraz, cum răgea smochin pe dușman. Ai fi zis că vedea mai bine cu un om decât cu doi. Țara are nevoie de pină. Bogdan ia războaie. Șșșt! Până nu închidă Șoimanul să nu vorbim. Șșt! O, Doamne, Doamne, cine să închiză ochii? Domnul cel Sfânt n-are sfârșit cel care are milă de toți. Ce cu joacă? Nu, Rareș. Ce sunt ochii roșii? Ai plâns? Ce ochi să rămâie senin când ai bunului Ștefan Arp? El are nouă suflete, Oana. O lecuță de odihnă și se întremează, să-mi următește. Face bine. Bine? Bine să ai dat Dumnezeu. Bine. Și ție, Oana? Și dumneatare, Rareș. Și nouă amândurora. Și Rareș și... Dă-mi o mână, Oana. De ce? Așa, că mi-e dragă. Ce râzi? Nu ți-am mai spus? V-am mai spus, de câte ori, în urmă mai ales. Și dreapta dragă, și stânga nedragă. Și amândoi ochii pe lumini adânci. Și părul tău rotunjit pe spate. Și mijlocul tău ca tristă de bartă. Și mersul tău ușor și toată ființa ta. O, Rareș. Toată ființa ta, mea dragă, te iubesc, Oana. Cum, Rareș? Într-o dată am visat. Când mă băteam călare în codru, în fața ochilor ei necontenit. Ca pe o soră, Rareș. Nu ca pe o soră. Dar cum? Ca pe miluită fără părinți? Nu! Ca pe pasăre pricadă? A, nu! Ca pe pripășită la curtea doamnei Maria și nu uita că tu ești boier, Rareș. Ce boier al Mariei și al lui Rareș, pe scaunul din Hârlău? Ești capitan de oaste și prieten al domnului Bogdan. Sunt ce sunt și fără tine mai bine să nu fiu. Doamne, Rareș, dar tu mi-ești drag ca un frate. Eu mireasă, nici n-ai cui să mă cer. Stăpânul ăla toate ca unui drept părinte. Doamne, Rareș, tu mi-ești drag ca un frate, dar nu simt nimic în mine și domnul e bolnav. Domnul e bun, milosit și îngurător. Ciudat. Dar să nu uite vara în curulea. Oana, Maria ta! Oana, să intre. A, băbătie, cum mă duci cu bătrânețile? Aș vrea, Maria ta. Ce ai să spui, Oana? Aș vrea, Maria ta, să... Ei? Aș vrea... Doamna, cred că pe tiștana asta se spune de tine. Da, Oana. Iartă-mă, doamnă. Vă rog. Mi-e un coam, mai aproape. Sosiși, Maria ta, tare mi-era dor. Mă dădui după colacul fântânii și auzi tot. Și trei boieri rămaseră. Trei boieri? Da, paharnicul Ulea, stolnicul Dragan și jiticelul Stavăl. Paharnicul Ulea? Vorbiră și auzi, o urzeană, Maria ta. Împotriva mea? Nu, împotriva lui Bogdan. Ce? Nici n-au trăierat grăul din care să-mi fiarbă coliba și mășimpa. Bine ai făcut, Oana! Să n-afle, doamna! Îți pot încerc să nu mai știi nici tu. Da. Oh, ce păcat că nu am trebuit să fie fică. Rareș, Maria ta! Doresc, domnului nostru, tot puterii în sănătate și voie bună. Dorești? Ce te spie și o altă ceară? Rare, de la cine ai învățat tu să-ți iei ochii în pământ? Doamne, am venit. Dacă n-ai fi venit, n-ai fi acei. Să? Să? Iartă-mă, doamne, iubesc! Aha! E fată bună! Bună și frumoasă! Bună, săracă și fără părinți! A, fără părinți? Atunci cum s-a născut? Necunoscut, Maria ta! Ai dreptate, că tu cu tatăl de vorbi nu l-ai cunoaște! Iubesc pe Oana, Maria ta! Cum? N-am auzit! Oh, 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 da! Oana e fată bună și frumoasă și cu minte! Tu mă pețești mie ca pe un copil și e copil, Mititica! Bine, dar ei, i-ai spus? Da, mă, Maria ta. Și? Că mă iubește ca pe un frate, dar că nu suntem mic. Aș fi boier și ea... Aș. Doamnă, ce frumos ești îmbrăcată. Rareș tocmai povestea că iubește. Pe Oana. Pe Oana? Dar e săracă și un copil. Un copil? Nici tu nu erai mai mare. Ștefăne, Maria ta.
Nu zise-i de asta, ci de asta l-altă. Eu nu mă opun să vă stau în alături de tine. Tu mă pețești mie ca un copil și e copil, Mititica. Zbor! Să te văd, nu fac comerare și că nu o să ieși pe zi. Rău am făcut, Mario. I-am crescut în neștiință. Vă rog că sunt frați de tată. Să vie boierii. Bogdan nu vrea, dar eu, Ștefan Voievod, vreau. Să zic nu, m-aș uni cu dușmanii împotriva copilului meu. Să zic da, m-aș uni cu copilul împotriva tatălui. Între astea două măriri, inima mea de gemene nu-și găsește muniere. Ostași, boieri, puteni, v-am adunat azi aici să fiți mărturie după ce eu noi mai fi. Țineți minte aceste cuvinte. Moldova n-a fost a voastră, nici a mea, ci a urmașilor voștri. Și a urmașilor, urmașilor voștri. În veacul vecilor, amin. Bogdane, mie îmi place. Ridică-te. Doamne, binecuvintează! Ștefane! A murit? Cine se moară, soare?